Sunt atât de bucuroasă să trăiesc în corpul meu. Mi-a fost dat să mă poarte pentru tot restul vieții și este datoria mea să îl onorez. Îmi petuiesc corpul, îmi iubesc fiecare milimetru din corpul meu, inclusiv acele părți pe care nu le pot vedea. Fiecare organ și glandă, fiecare mușchi sau os și fiecare celulă răspunde la iubirea ce eu port, oferindu-mi sănătate radiantă. Creez pace în mintea mea, iar corpul meu reflectă această pace. Prin sănătate perfectă transform fiecare experiență într-o oportunitate. Când experimentez o problemă, ceea ce cu toții ne confruntăm la un moment dat, atunci spun: din această situație doar ceea ce este bine mi se va revela, totul este bine. Sunt în siguranță, viața mea merge minunat, totul în viața mea merge bine acum și întotdeauna. Iubesc viața, să trăiesc din plin și liber, este dreptul meu din naștere. Ofer vieții exact ce îmi doresc ca viața să-mi ofere mie. Sunt bucuroasă că trăiesc. Iubesc viața, iubesc viața, viața mă iubește și eu merit, și eu merit. Viața mă susține, viața m-a creat pentru a fi împlinită. Am încredere în viață, iar viața mi-e aproape la fiecare cotitură. Sunt în siguranță. Viitorul meu este luminos, trăiesc acum în iubire, lumină și bucurie nețărmurite. Totul este bine în lumea mea, totul este bine în lumea mea. Tu lucrează pentru binele meu cel mai înalt. Din această situație va veni numai binele. Sunt în siguranță. Mă eliberez toate fricile și îndoierile. Aleg acum să mă eliberez de toate îndoierile și fricile destructive. Mă accept și creez pace în mintea și inima mea. Sunt iubită și în siguranță. Sunt dispusă să iert. Mă eliberez de trecut, iertându-mă pe mine și iertându-i și pe ceilalți. Iertarea este răspunsul la aproape toate problemele. Iertarea este un dar pentru mine, iert și mă eliberez. Mă iert pe mine însă-mi iertându-mă pe mine, las în urmă toate sentimentele de a nu fi fost îndeajuns de bună. Și sunt liberă să mă iubesc pe mine însă-mi, eu merg.